Când eram mică, fratele meu își descoperise talentul de a cânta și făcea asta non-stop, oriunde și oricând. Și eu, văzându-l pe el, am început și eu să cânt. Și el tot timpul mă descuraja și îmi spunea că nu am voce, că lăutăria nu-i pentru femei și că n-am ce să caut eu în lumea manelelor și nu știu ce. Și pe mine, cumva, chestia asta m-a făcut în primul rând, să-i dovedesc lui, pentru că el era un model pentru mine și vreau să-i dovedesc lui că sunt bună și că pot mai mult. Și că ăsta e un clișeu cu lăutăria nu-i pentru femei. Și așa am ajuns să cânt. Păi a apărut un club de educație alternativă la noi în școală pentru copiii care frecventau școala și cumva să încurajeze societatea romă să meargă la școală. Aveai voie să vii la cursuri și să faci teatru, muzică, dans, basket, tot felul de cursuri, cu condiția de a merge la școală și de a îmbunătăți notele. Și eu atunci am început să fac lucrurile astea ca să pot să fac teatru și muzică. Și a apărut în viața mea Ionuț Oprea, care timp de 3 ani a tras și de mine și de colegi să facem ceva și după 3 ani de zile ne-am hotărât până la urmă că vrem să lucrăm cu el și am început să luăm lucrurile mai în serios. Și el a fost modelul meu și omul care m-a îndrumat și acum că sunt la next level, următoarea persoană e Mihaela Drăgan. Când eram mică, poate că am fost discriminată, doar că eu nu puneam foarte mult accent pe tema asta. În schimb, mi-aduc aminte că la un moment dat mama ei mă tunsese scurt și arătam ca un băiat și m-am dus pe o stradă unde erau foarte multe curți și acolo stăteau, majoritatea erau români, gagii, și aveau foarte multe jucării și eu vreau să merg să mă joc cu ei și atunci a trebuit să mă dau că sunt băiat, pentru că mi-era rușine să le spun că sunt fată, pentru că aveam părul scurt și toată lumea îmi spunea că sunt băiat. Și trebuia să le spun și că sunt româncă ca să pot să mă joc cu ei, pentru că părinților nu erau de acord cu lucrul ăsta. Și atunci eu am făcut chestia asta, am avut o perioadă lungă în care m-am împrietenit super bine cu ei și la un moment dat am simțit nevoia să le spun că sunt fată și că de fapt sunt romă. Și întrebându-i care ar fi problema. Și ei mi-au spus, păi eu personal n-am nicio problemă cu tine, pentru că eu te văd cum ești, doar că mama și tata nu o să mă lase, că dacă o să audă că ești romă, nu o să mă mai lase să vorbesc cu tine. Și atunci i-am spus că că am glumit cu ei să văd cum reacționează. Și a doua zi m-am hotărât și m-am reîntors, le-am spus adevărul că sunt fată și că sunt romă și le-am spus și că din cauza la părinții lor, relația noastră ca prieteni o să se întrerupă acolo pentru că eu nu o să mai vin la ei. Și de atunci chiar n-am mai fost. Am reușit să intru în trupa asta de teatru de adolescenți, unde m-am dezvoltat foarte mult pe plan profesional, dar și personal, unde am început să fiu mai creativă și așa, și acum că mă simt la next level, că sunt în Giurlipen. Pentru că fac ce-mi place, trăiesc din ce-mi place și n-am decât să mă dedic, că restul vine de la sine. Vin din București, dintr-un cartier marginalizat, din Ferentari. Relația mea cu comunitatea e o relație ok. Vecinii sunt niște oameni care tot timpul sunt foarte săritori când ai nevoie de când ai o problemă și ai nevoie de ajutor, sunt primii. Adică eu chiar mă simt acasă și dacă ar fi să schimb cartierul, chiar vorbeam de multe ori cu prietenii mei și le spuneam că dacă ar fi să primesc o ofertă să locuiesc în altă zonă a Bucureștiului, sincer, mi-ar fi dor să stau în Ferentari, să aud sâmbăta că cântă manelele la maxim și că lumea se distrează și se simt ei în largul lor și am foarte mulți prieteni acolo cu care ne înțelegem super bine, cu care am crescut, am mâncat la aceeași masă împreună și cumva ne ținem între noi ca frații. La noi, chiar dacă suntem prieteni, e mai mult o frăție între noi. Cel mai important erou este mătușa mea, care toată viața ei a fost trup și suflet pentru copiii ei
și care, atunci când mama a murit, a trebuit să mă ia pe mine și pe fratele meu să ne crească alături de cei 3 copii ai ei, ea nemuncind pentru că are niște probleme grave de sănătate, le avea și încă le are, mai grave acum. Și a trebuit să ne descurcăm adică a trebuit să se descurce din ce aveam cu noi. Pentru mine, Teatrul Rom este un spațiu unde mă simt în primul rând safe, unde putem să punem proiectele noastre cap la cap, unde să ajutăm oamenii cumva prin spectacolele noastre să afle mai multe despre trecut și de ce am ajuns să ni se spună țigani și nu romi. Înseamnă cum să putem, de fapt, să ocupăm și noi un spațiu în care să putem să vorbim mai mult despre noi, despre comunitatea noastră, despre tradițiile noastre.